Așteptările și rolurile maternajului perfect. Uneori, acasă nu te aude nimeni, deși depresia postnatală impactează întreaga familie. Asumarea creșterii unui copil reprezintă testul suprem pentru relația ta de cuplu. Depresia nu este o vină. Tu recunoști simptomele depresiei postnatale? Bun găsit, dragă femeie! Sunt Anca Butu, psihoterapeut, consilier dezvoltare personală, formator și psiholog cu experiență de 10 ani. Cu drag te invit alături de noi. Sunt Daniela Lungu, psiholog, psihoterapeut integrativ și pentru că acasă nu te aude nimeni, te aștept alături de noi. Hai să vedem cum intervine psihoterapia să te ajute.